Salutare! Astăzi o să vă arătăm cum se înlocuiește parbrizul de la Dacia Logan sau Sandero. Același principiu se folosește și la Duster, Docker sau Logi. Cu ajutorul unui Torx T20 desfacem ornamentele. Scoatem chederul. T20 pentru șurub. Scoateți capacele. Tubulara de 16 pentru ștergătoare. Scoatem clipsurile. Scoateți oglinda. Introducem o sârmă pentru a tăia masticul parbrizului. Curățăm masticul rămas. Degresați. Primer.
Lipiți suportul de parbriz. Adăugăm mastic pe noul parbriz. Clipsurile. T20. Ștergătoarele. Tubulara de 16. Chederele. Nu uita să te abonezi!